Cristina, bună dimineața! Bună dimineața! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație, unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Astăzi vom descoperi împreună careva din tainele uitate și ascunse ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cristina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentă. Vă urăm o vizionare captivantă. Cristina, pregătește pentru a te relaxa profund. Inspiră și expiră de câteva ori profund. Treptat simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei. Te simți liberă, te simți legeră. Ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă.
3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Ok. Ne ridicăm la 3 nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil pentru noi. 1, 2, 3. Voi număra de la 1 la 3, iar la 3 ne conectăm cu absolutul divin. 1, 2, 3. Ah, trebuia să mă aștept. Hai să mă conectez din ambele părți. Ne conectăm împreună. Este necesar de a ne ridica nivelul energetic și vibrațiile mai înalt. Nu, e ok. E ok. Te-ai conectat, adică ne-am conectat. Da, ai înăuntru tău. Simt. Simt. E aici. Da, aici. Aici. Se Cristina. activează și coroana. Îmi permiți Canalizez. să vorbesc cu absolutul prin coartele tale vocale. Ok. La 3 mă lași în legătură cu el. 1, 2, 3. Stimate absolute, te salutăm. Bună. Pot dialoga Bună, cu Mini. tine. Bună mie. Bună ție. Sau bună nouă tuturor. Da. Salut pe Cum, mine. cum este mai corect să mă adresezi? Ești absolutul divin? Ești sursa supremă? Sau creatorul primordial? Suntem tu. Dacă spui creator, am un contur mai din perspectiva voastră, mai umană, un
Un corp. Dacă spui sursa, spui originea ta. Spui originea tuturor locurilor. Punctul de Ap- plecare, dar absolutul, care înglobează totul. mhm, Sunt toate. Toate sunt. toate Mai că sunt. fiecare pe diferite aspecte ale înțelegerii straturi. Fiindcă tot te poți conecta în anumite momente cu acele straturi și atunci apelezi la acele denumiri. Te întreb din cauza să evit oricare conexiune care poate fi intermediară. Și ei tot ai mei sunt. Sunt tot ei. Cum ne putem sincroniza pe frecvența ta divină? Ești. Acum sunt, Da, tot timpul ești. tot timpul sunt, dar din ce Percepția cauză ta este cea care nu te lasă. ne poți arăta cum se manifestă prezența ta în jurul și în interiorul nostru? Păi tot timpul o simți, tot timpul o vezi, tot timpul o auzi, o simți, o miroși. Pe eu sunt totul, tot, ești totul. Tu doar te folosești într-o perspectivă să aminti, să percepi. Că spui strat peste strat și atunci trebuie să lași timpul din minte la o parte să fii, să intri printr-un aspect în tot, Cum să te am, concentrezi. cum aș putea lăsa timpul? Cum aș putea deconecta de la el? Deci cât te deconectezi, dai intenția. Intenția. Deconectat sau te-ai deconectat și începi să simți, dar nu prin observație. În momentul în care observi, simți diferit, că îți schimbi intenția. Când observi, ești distanțat, nu? Se schimbă nuanța. E o curbă și încă o curbă, nu mai devine un drum drept. Există vreun simbol sau vreun semț al prezenței tale care ne-ar putea tot timpul Nu, ține? nu există că nimic nu poate să înglobeze tot ce sunt. Există doar fără pe anumite nivele de conștiință. Nimic nu poate să cuprindă totul. Înseamnă asta că aș, aș trebui să conștientizez că la ce nu m-aș uita, mă uit la tine. Dar oriunde te uita, te uiți la tine, la mine, la tot. Dar și dacă ai folosi triunghiul, ar fi pe un anumit nivel. Dacă ai folosi spirala, ar fi pe un anumit nivel. Dacă ai folosi cercul, ar fi pe un anumit nivel. Dacă ai folosi punctul, ar fi pe un anumit nivel, aspect. M-am extins ca să pot să percep bucățele bucățele, bucățică cu bucățică. Să pun sub microscop totul. Toate percepțiile voastre fragmentate sunt ca puse sub microscop. Care este esența ta cea mai adevărată?
de a fi tot. Cum poți fi cel mai bine perceput și înțeles de conștiința noastră umană? Păi, prin faptul că tu te înțelegi pe tine, mă înțeleg pe mine. Și dacă tu te înțelegi pe tine, atunci asta e răspunsul. Scopul primordial al întregii creații este de a mă percepe? Da? De a experimenta, de a sesiza. Cine suntem noi pentru tine în esența noastră cea mai pură? Mm. Poți să spui copii, dar nu sunteți copii, sunt eu. Sunteți bucăți din mine. Copii ca la început de un drum. Nu copii că trebuie să-mi dați ceva, că trebuie să depindeți de mine. Nu, voi sunteți toată energia mea, sunteți eu, dar mici, cu perspectiva mică de copil, de la început de drum. Suntem ca niște celule din tine Da, sau ca picături din oceanul cel mare de apă? ambele, fiindcă ambele presupune o înglobare a unui absolut în ceva mai mic. Ce parte din tine se reflectă în fiecare din noi? Voi ați înțelege mai mult lumina, dar e totul. E lumina. Este și întunericul o lumină pe care nu o putem percepe? Da, întunericul e doar ce nu am descoperit încă, poți să-i zici în felul ăsta. Dar în același timp e și lucru care generează toată dinamica. Din întuneric Dans. se generează lumina. N-ai percepe lumina fără întuneric și n-ai percepe întuneric fără lumină. Dar asta doar acolo, unde sunteți voi, unde sunt eu acolo. Doar în dualism. Și puțin mai sus. Mai există ceva nivele mai înalte unde nu există dualismul? Da. Și cum are loc perceperea la nivel mai înalt? Sau nu sunt capabil acum de a percepe? Nu că nu ești tu capabil, nu-i filtrul tău capabil de a înțelege. Adică până în anumite dimensiuni, cum se numesc. Că sunt mai multe puncte, sunt mai multe lumi de plecare din mai multe puncte, nu numai dual. Sunt din Mhm. 2, din 3, din 4, din 5, până la infinit. Dar există și un punct Da. De asta ți-am zis că sunt și punct, ca simbol. mhm, mhm. Există cu adevărat separare între creator și creație? Percepție. Ceilalți care zic că nu mă au pe mine ca origine, mint într-un fel. Nu se simt ei vorbesc din prisma unui văl. Mai mult ca niște umbre lăsate și în timpul lor, care se simte ca o eternitate, se simt despărțiți de mine, dar nu sunt despărțiți de mine, ci doar în proces de a fi reîntregați în mine. Sunt în drum spre ei însuși, da?
adică spre tine, Da, spre perceperea lor și a ta. poți să te gândești ca și cum ar fi două avatare, rase, specii diferite, două percepții diferite, cu timp diferiți. Este inima mea portalul principal al conectării cu tine? Fiecare celulă este. Fiecare celulă. Da. Concentrat pentru a fi înscris energetic ca o poartă, să ai tu înțelegerea că vine dintr-un punct, ca să ai pe urmă percepția că se extinde, dar I- toate celule sunt eu. Inima e doar ca un simbol Da, care îl putem percepe mai clar. da, Însă și noi suntem portalul conectării cu tine. Adică noi suntem noi. noi suntem noi. Cum ne putem deschide și purifica mai mult? Să te purifici de să schimbi doar percepția, Să o schimb, să o măresc. Doar să o măresc. să mă să o dai jos, depinde cum îți place să joci. Cât de grele vrei să fie lucrurile pentru tine, cu alte cuvinte, cât de mult vrei să percepi. Care sunt blocajele care împiedică fluxul de iubire și de cunoaștere divină? Nu sunt blocaje, doar faptul că ați ales să mergeți în dualitate, să experimentați dualitatea lucrurilor, să să vă luați niște filtre, vă face să aveți percepția asta, dar mai e atât de micuță percepția dacă ieșiți de acolo. E atât de micuță în tot ce este și totuși contează. Cum te putem asculta și putem vorbi în Dar nu fiecare trebuie să mă zi? ascultați. Nu trebuie să mă asculți, te asculți pe tine. Eu nu spun nimănui niciodată nimic. Direcții? Nu. Nu ofer nimic nimănui în afară de ceea ce este, adică totul. Eu ofer tot când vrea totul. Dar e cerința. Adică vrea să perceapă lucrul respectiv, cu forma respectivă și are acces total. Fiindcă este totul. Creează totul. Oricum, cum să menținem conștientizarea permanentă a acestei legături? Cine împiedică? Ok, tu dorești felul următor să stai în partea de lumină într-o lume duală. Și dacă vrei să experimentezi lucrul ăsta, pur și simplu cum te-ai conectat acum, cum zici că te-ai conectat prin intenții, te conectezi tot timpul și faci tot timpul lucrurile prin conectarea asta. Intenția e să fie mereu deschisă, percepția este mereu acolo, e ca și cum ai fi mereu conștient de faptul că porți haine pe tine sau nu. Dacă n-ai avea haine, percepi, nu? O anumită schimbare, că Da, toată lumea s-ar uita într-un fel la tine. La fel și
te uiți, percepi centrul tău din tine ca fiind mereu aprins, mereu deschis. Și fiind cu percepția asta înarmat, acționezi în toate lucrurile și cu încredere absolută că ești totul și că poți să faci totul. Nu menții nicio așteptare, nu mergi nici în viitor, nici trecut, pur și simplu crezi pe moment tot ce este mai bun, adică ceea ce ai intenția. Te duci în față. Cum pot percepe intenția sufletească majoră pentru această încarnare a mea? Sunt mai multe straturi. La fel, același este și procesul la fel. Numai că îi dai tu nuanța. Fiindcă în momentul în care ți-ai dat strat pe strat de pe conștiința ta, de iluzii, de coduri, nu iluzii, îți creezi tu, îți dai tu direcția și acum viața ta are sensul pe care îl dai în momentul de acum, în momentul care a fost. Nu e tot ce a fost și pui ca plan să faci viitorul, ești acum. Acum are sensul pe care îl devenești tu. Încarnarea asta are sensul pe care îl dai tu. Și bineînțeles că îl dai în funcție de toți senzorii tăi până acum, de tot ce ai tu ca avatar, ca cunoaștere, ca straturi, iluzii, între ghilimele. Dar dacă te uiți la fiecare și dai la o parte, tot se schimbă și permuți. Realitatea și se redefinește în mod constant. Asta se numește să fii peste tot, fiindcă tu nu-ți dai seama că ceea ce ai schimbat, de fapt, există pe alt plan, adică este lângă tine. Dacă ai vedea, ai fi ca și cum ai lăsa o urmă în urma ta, dar în același timp e peste tot. Care e lecția principală pe care trebuie să o integrăm și să o stăpânim? Că nu există nicio lecție. Nu este nicio lecție. Nu. Lecție nu-ți predă nimeni. Nu înveți în afară de a fi nimic. Să te extinzi. Găsești bucurii, poți să găsești, să înlocuiești cuvântul lecție cu scop. Să-ți dai tu scopul de a fi bucuros, de a fi fericit, de a te extinde. De a simți iubirea într-un pahar în care paharul respectiv este plin de suferință. Și în momentul respectiv în care ești plin de suferință, se simte ca o mângâiere, ca o grijă pe care tu ți-o permiți. Dar de fapt te bucuri de un strat de percepție cu acele coordonate. Ingrediente. Cum pot un model karmic sau contractual să-l dizolv acum din mine? Spunând și acționând. Tu îți determini totul în momentul de acum. Intențional, prin Da, intenție, da? dar nu te mai uiți deloc în trecut. Ți-am zis, ești în prezent. Nu ești nici în trecut, nici în viitor. Tu îți determini, ai spus intenția, ți-ai determinat realitatea, ți-ai creat-o, așa este.
Care este darul nostru unic, colectiv și individual, pe care ar trebui să-l percepem? Daruri, daruri în daruri, în daruri, în dar, cadou în cadou, în cadou, Mhm. adică percepția, eu sunt în tine, în tine, în tine, în tine, din macro în micro, și fiecare dar, așa zis dar, dacă îți place să ai filtrele de dar, Dar un ceea filtru, ce-ți, da. da, e ceea ce-ți permiți tu. E doar o înscriere energetică a unei cod, aspect pe care vrei tu să-l primești. Dacă vrei să-ți dai darul de clar cunoaștere, clar vedere, a, mintea ta, folosește orice cuvânt, orice înscriere energetică care îi permite, simte legitimitatea cu cea mai puțină rezistență să aducă în materializare aspectele respective. Și atunci folosește sisteme, folosește codări, daruri, folosește și îți faci darul de a simți, de a vedea, de a percepe aspectele respective. E doar o codare, darul de a primi de nicăieri, din neant, lași posibilitatea liberă, lejeră, degajată, nu pe rezistență, de a primi acel ceva din afara ta. Cu toate că este înăuntrul meu, este în Da, mine. dar asta aici vine codarea din ceea ce percepi tu ca din jurul tău, adică dualitatea, realitatea, realitatea și apoi dualitatea. Adică planeta, Matrixul, planeta, galaxia, sistemul, galaxia și tot așa mai departe. Cum ne putem exprima mai autentic voința divină în acțiuni pământești? În limbaj, ce formă ar fi, este o cod a unui aspect, a unui avatar, a unei forme de înțelegere. Un fir pe o papiotă și ai mai multe papiote, de mai multe experiențe, de mai multe planete, de mai multe percepții și țeși un cuvor a tău, o înțelegere, o percepere a ta, dar care la rândul ei este și un fir a unui sine mai mare, care ți iese la fel cu mai multe papiote, un alt covor. Acum poți să-ți creezi orice sistem, ață, fir, limbaj de care ai nevoie, pe care îl vrei. Poți să determini orice. Poți să-ți creezi tu sistemul, limbajul. Ce credință fundamentală despre tine sau despre noi necesită transformări? Ok. Prin percepția voastră, adică a mea, a unui aspect de acolo, transformările sunt ca niște mm, explozii solare, ca niște bang bang-uri, ca niște explozii. Ceea ce vedeți voi că sunt găuri negri, explozii în nașterea unor galaxii sau moartea unor stele, sunt transformări la un alt nivel mai mare
care vă determină vouă acolo, soarta vă influențează, nu soarta, vă influențează. Există Și și Big Ben în noi însăne? da, asta doream să spun, că și voi, prin ceea ce mâncați, experimentați, înțelegerile voastre pe care le aveți în momentul în care aduceți o informație, dați-o un văl la o parte, este un Big Bang înăuntru vostru, neuronii voștri se aprind sau mor, provoacă scântei ale vieții, pattern noi, căi noi și înăuntru corpul vostru creează celule de cancer, da, pe care sistemul vostru, corpul vostru le dă afară. Așa puteți să înțelegeți și celelalte aspecte ale umbrei de aici, prin cancer. Și corpul vostru ce face? Le ia și funcționează ca un întreg. Nu? Are un sistem. Fiecare parte își știe rostul, dar fiecare, orice particulă din corp este determinată de înțelegerea, perspectiva nouă, de conștientizarea nouă. De asta sunt minunile, de asta se întâmplă miracolele, din cauza percepțiilor Big Bang-urile din voi, din noi. Minunea este Big Ben-ul, conștientizarea la alt nivel. Da. Ce rană a separării trebuie să se vindece acum pentru a simți din nou unitatea noastră? Nu e rană, nu există răni, dar iarăși de acolo, din percepția de uman, cu acele filtre, e vorba doar de a ieși din sistemul de ascensionare în care v-ați băgat, ați coborât o scară, urcat scara. Dacă credeți că trebuie să vă vindecați și vreți să experimentați cu vindecarea și cu boala, fiindcă eu aceeași monedă, experimentați. Trebuie doar să pășiți scara. Și puteți pur și simplu să schimbați în momentul în care obosiți sau nu mai vreți, nu mai vreau să experimentez boala, pur și simplu decideți acum că sunteți determinați, reveniți în prezent și determinați-vă în realitate. Ce emoții înghețată o pot acum topi de căldura ta? Orice lucru pe care îl simți tu, dar iarăși vorba de percepție. E ca și cum te-ai dezbrăca și te îmbrăca cu hainele pe care le vrei. Și să zici procesului că ai topit sau ai înghețat, ai ars. Și cu orice dorești tu. Întotdeauna ești eu și întotdeauna sunt tu și o să facem în funcție de intenții. La fel pot transforma teama în încredere absolută? Da, orice poți face. Iertarea față de noi sau față de alții este esențială pentru libertate? Dintr-un sistem, iarăși de acolo, Din sistem. uman, da, dar e un sistem care presupune iarăși o monedă, păcat, iertare, bine, rău. Când te decizi că nu mai ai nevoie de iertare, ești sau că nu trebuie să ierți, ești din alt, mai mare, ești din karmă, din sistemul
care menține o anumită dinamică. Ce mesaj esențial ai pentru noi în acest moment al evoluției noastre? Bănesc că aveți nevoie de... Știu că aveți nevoie de încurajare. Unii dintre voi. Decât să vă dați locul vălul la o parte. Și fiecare o să primiți ce vă permiteți. Ce este curajul? Un aspect al meu. Fiecare tot este un aspect al meu. Curajul e doar o parte din monedă. Acolo unde sunteți, a lipsei de curaj. Presupune un sistem, un set frecvențional de, de energie pe care îl acceptați dacă vreți să cunoașteți anumite aspecte ca și iubirea și indiferența. O direcție de îndreptare a atenției și a energiei? Da. Mhm. Dacă vrei să simți curaj, o să știi și ce e lipsă de curaj. Cum putem trăi mai conștient în armonie cu planul tău divin? Nu sunt iarăși divin. Am spus Mm. cum te ești conectat tot timpul cu tine înăuntru, ca și cum ai fi mereu conștient că porți o haină și acționezi în modul respectiv. În rest sunt doar percepții. Dacă vrei să dai pur și simplu haina jos, dă-o. Dacă vrei să suferi, suferă. E decizia ta, dacă vrei. Da. Fiindcă acea suferință, greutate e doar în percepția din acel avatar cu acele energii, ca și cum ai condensa numai într-un punct anumite aspecte într-o mare, într-o mare, în absolut. Care este natura iubirii? Alatul meu, alatul nostru. Natura iubirii tot ce este. Energia, una dintre energiile de bază cu care creez, cu care codez. E iubirea și o transformi o scoți, adaugi, o codezi, ai cerneala, și pixul, ai ața, ai tot ce poți să folosești ca sistem de bază. Cum putem vizualiza viitorul? Creându-l, nu e percepție viitorul. Iarăși, depinde din ce punct vrei să vorbești cu tine, cu mine. Vrei răspunsul ca mintea să înțeleagă sau conștiința să-l înțeleagă? Conștiința. Viitorul făurim în oricare moment acum. Mm, Și dacă îl conștientizăm, îl cunoaștem viitorul. Nu-i așa? Da, ești pur și simplu din timp
și ești acum. Și intri în timp și poți să aduci fiecare aspect din prezent să-l faci, cum ai zis tu. Joacă-te cu planul. Joacă-te, experimentează din avatar, din mintea, cu conștiința, cu percepția. Intră într-un cub, ieși într-un cub. Sar peste 2 cuburi. Vezi cum se simte. Și spune că acel cub e ceea ce dorești tu să fii. Care sunt ultimele tale cuvinte de înțelepciune, pace și binecuvântare pentru noi? Din iubire, ai făcut, ai codat, ai determinat să fie înțelepciune, ai determinat să fie claritate, ai determinat să fie toate aspectele pe care vrei să le ai. Pus niște coduri prin care să primești niște filtre, un stream și o pălnie. Înțeleg, e bună pălnia. Tocmai ce ai zis tu este mesajul tău. Pentru tot ce nu este un sfat, nu este un sfat absolut. Decât ceea ce vrea fiecare să determine. Noi suntem în tine și tu ești în noi. Ca o concluzie, dacă dorești, nu sfat, fiindcă nu dau sfaturi, doar facem împreună. Da, ce vă ajută, ce vă ajută. Adică cine leagă, că suntem totul, suntem același lucru. Și că dacă vreți să conștientizați, conștientizați. Trebuie doar să vă permiteți ca o îmbrățișare, ca o cuprindere din afară, dinăuntru, de peste tot. Ca explozia să aibă loc, trebuie să fie din toate planurile, să te regăsești în fiecare, nu numai în individualitate, ci dinăuntru să te extinzi. Și atunci ai înțelegerea. Îți mulțumim mult că ești, că suntem. Suntem, da. Te îmbrățișezi și îți spun numai bine. Dar nu ne despărțim. Îmi spui Nu, mesaje nu de așa. despărțire, dar n-ai cum să te Este un pic mai omenesc. Să mi-au rămas bun, dar rămânem tot timpul împreună. Așa. Bine, Te atunci. țin îmbrățișat tot timpul. Lasă-mă la 3 cu Cristina. 1, 2, 3. Cristina, cât n-ar fi de trist, dar te deconectezi de la... Dar nu mă deconectez, nu? Nu, nu, rămâi conectată. Rămâi conectată. Bine. Da, Nu vreau să te întreb cum te simți. Este în plus.
Important e că te simți. Te deconectezi de la această tematică la 3. 1, 2, 3. Am ajuns la finele sesiunii. Acum ne deconectăm de la toate canalele informaționale la care am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice de peste tot. 1, 2, 3. Și pregătește să revii treptat în stare de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat. Număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească clară și concentrată. 5. Simți cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. Și 1. Deschizi ochii, complectează cu o stare internă de calm și de vitalitate reîncărcată de posibilități. Cristina, bine ai revenit. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare prin straturile timpului și ale memoriei ascunse. Vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să ducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cristine, al cărui talent și deschidere au făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până în data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere! Numai bine!